Bine v-am găsit în bucătăria mea! Eu sunt Roxana și astăzi mi-am propus să pregătesc alături de voi o prăjitură delicioasă și foarte ușor de preparat. Prăjitură cu bezea și ciocolată. Pentru a realiza blatul acestei prăjituri vom folosi următoarele ingrediente: 6 ouă pe care le separăm, 6 linguri de zahăr, 30 de ml de rom, 2 linguri de cacao și 4 linguri de făină. Pentru început, vom turna albușurile în bolul mixerului și îl vom porni la viteză maximă până albușurile se umflă și se întăresc. Când acestea s-au întărit, oprim mixerul, adăugăm zahărul și romul și continuăm să le batem până obținem o spumă compactă care nu cade de pe ten. Adăugăm apoi gălbenușurile pe care le încorporăm în spumă cu ajutorul unui tel și cu grijă prin răsturnare. La final adăugăm cacao și făina pe care le-am amestecat în prealabil. Le vom încorpora tot prin răsturnare cu ajutorul unei palete, cu grijă pentru a nu se lăsa spuma. Transferăm compoziția în tava tapetată dinainte cu hârtie de copt, nivelăm bine și dăm blatul la cuptorul încins la 160 de grade pentru 20 de minute. Cu 5 minute înainte ca blatul să fie gata, pregătim bezeaua. Pentru aceasta vom folosi 3 albușuri, 8 linguri de zahăr și 15 ml de rom. Urmăm același procedeu ca la blat, adică batem albușurile spumătare, adăugăm zahărul și romul și continuăm să batem până obținem o bezea lucioasă și fermă. Între timp, cele 20 de minute au trecut, așa că vom scoate blatul din cuptor și vom adăuga bezeaua pe care o nivelăm bine. În mod normal, blatul are nevoie de jumătate de oră să se coacă, dar acum va continua să se coacă împreună cu bezeaua. Așa că reducem temperatura la 150 de grade și dăm tava la cuptor. Lăsăm ușa cuptorului întredeschisă pentru ca bezeaua să nu se umfle și o mai lăsăm cam jumătate de oră. Până se coace bezeaua, ne putem ocupa de cremă. Pentru aceasta vom folosi următoarele ingrediente: 3 gălbenușuri care au rămas de la bezea, 3 linguri de zahăr, 2 linguri și jumătate de cacao, 3 linguri de apă și 225 de grame de unt. Alegem un vas potrivit pentru bain-marie, punem gălbenușurile în el și adăugăm zahărul. Amestecăm până se spumează, apoi incorporăm cacao și apa. După ce am încorporat totul foarte bine, punem vasul deasupra unei cratițe cu apă pe care am pus-o dinainte la fiert. Este foarte important ca focul să nu fie prea mare. Apa trebuie să formeze bule, dar să nu clocotească puternic pentru că ni se va tăia crema. Amestecăm în continuu în cremă, insistând pe fundul vasului, timp de aproximativ 8 minute. Vom vedea cum crema începe să se lege. Din când în când mai verificăm apa din cratiță și ajustăm focul dacă este necesar. După aproximativ 8 minute, crema este fiartă. Observăm acest lucru după consistență, trebuie să fie legată și de asemenea trebuie să ardă la deget. Lăsăm crema la răcit, amestecând din când în când. Între timp s-a scurs și timpul pentru bezea, așa că scoatem tava din cuptor, verificăm ca bezeaua să fie tare la exterior și o lăsăm și pe aceasta la răcit. Când crema de cacao ajunge la temperatura camerei, o putem încorpora în unt. Dar verificăm ca și blatul cu bezeaua să fie reci pentru a putea monta crema deasupra. Vom pune untul moale în bol și începem să mixăm la viteză maximă. Când acesta devine cremos, începem să adăugăm puțin câte puțin din crema de cacao și lăsăm de fiecare dată să se incorporeze bine. Repetăm procedeul până terminăm crema de cacao. Când crema este gata, o putem întinde pe prăjitură. Apoi o decorăm dacă dorim, cel mai simplu cu o furculiță sau alte ustensile și o dăm la frigider pentru 3-4 ore pentru a se întări crema. Se servește alături de o cafea sau de un pahar de vin roșu. Sper că v-am făcut curioși să încercați rețeta mea pentru prăjitură cu bezea și ciocolată și aștept să îmi povestiți în comentarii impresiile voastre. Până data viitoare, nu ezitați să dați like acestui video și să vă abonați la canalul meu pentru mai multe rețete cu ștaif.